Bun. Acum să vă arăt schimbare senzor ABS Peugeot 407, partea dreaptă spate. După cum puteți vedea, acesta este senzorul vechi care este distrus. Prima operațiune, se dă roata jos, pe care aici în spatele discului, aici, puteți observa, se află senzor, chiar aici. Următorul este, acesta este noul senzor, dar este puțin complicat. Acesta este noul senzor, pentru că, după cum puteți vedea, este băgat foarte urât aici și va trebui desfăcut foarte multe. Ceea ce eu cu o mână nu pot face. Și filmez în același timp. Asta îl pot scoate, dar o să rezolvăm cumva. Ok.